nu mai știe cine e cu adevărat și nimeni nu mai știe cine e celălalt. Da, dar lumea s-a schimbat, parcă suntem cu toții la un bal mascat, unde nimeni nu mai știe ce înseamnă să fii om, măștile pe față și ca un telefon. Bună seara! Bună seara! Bine ați venit la întâlnirea noastră de astăzi. Vă rog să rămâneți cu microfoanele închise, ca să nu se audă zgomote pe fundal. M-am gândit să mai facem o întâlnire în această săptămână mare de dinainte de Paște, pentru că am avut un rând de seminarii, așa unul după altul, și am conștientizat încă o dată că în urmă cu 11 ani am făcut o alegere extraordinară, fără să îmi dau seama atunci, doar mi-am cumpărat niște produse și nu mi-am închipuit cât de mult viața mea se va schimba printr-o decizie atât de simplă. Așa că bine ați venit să discutăm despre toate avantajele și toate beneficiile pe care le are colaborarea cu ELAR, pentru că suntem cu toții aici parteneri ELAR, și să vă ajut să conștientizați ce aveți în casă. Și, în primul rând, aș vrea să începem cu această întrebare pe care mi-am pus-o deseori și încă mi-o mai pun: ce este ELAR pentru tine? La început, habar nu am avut ce să răspund la această întrebare. Nu știam ce este ELAR pentru mine, că nici nu știam ce este ELAR. Nu știam cine sunt nici eu, da? Păi să mai știu cine este ELAR. Și mi-a fost destul de greu să înțeleg despre ce este vorba, de aceea cred sau îmi doresc să am foarte multă înțelegere față de partenerii care nu înțeleg din start ce de fapt au făcut cu semnând acel formular de colaborare. De obicei, majoritatea au semnat acel formular de colaborare ca să aibă niște beneficii de preț la produsele pe care ni le oferă compania. Deci, este o întrebare pe care ar trebui să vă puneți destul de des și o să vedeți că de fiecare dată o să găsiți diferite răspunsuri, așa cum mi s-a întâmplat și mie. Ce este ELAR pentru tine? De ce te-ai înscris în ELAR? Care a fost impulsul sau ce te-a determinat să faci acest pas și să te înscrii în ELAR? Pentru că încă nu încercase niciun produs, produse sunt o mulțime pe piață, care mai de care, toată lumea zice că sunt extraordinare, că sunt nemaipomenite, că toată lumea își laudă produsul în fel și chip, reclame peste reclame și așa mai departe, vedem peste tot, pe unde deschidem orice, vedem produse. Ce te-a determinat să te înscrii în ELAR? De ce te-ai înregistrat în ELAR?
Și aș vrea să-mi spună cineva, să deschidă microfonul și să-mi spună de ce te-ai înregistrat în ELAR. Bună seara! Bună seara, Ștefan! Sunt Ștefan Nistor și la întrebarea Ruxandrei aș putea, adică am mai multe răspunsuri. În primul rând, am încercat un produs mai întâi care m-a ajutat să scap de niște probleme pe obraz și m-a convins că sunt niște produse de calitate. M-am înscris în ELAR încercând să scap de o problemă de sănătate, să mă ajute să scap de o problemă de sănătate și m-a ajutat și mă ajută în continuare. Deci te-ai înregistrat în ELAR ca să obții produsele pe care le doreai. Da, pentru a obține produsele care le doream pentru a-mi îngriji sănătatea. După aceea... Dar vreau să te întreb, cum ai ales, adică să iei niște produse care sunt pentru sănătate de la cineva, de la o persoană pe care nu o cunoști, este un act de curaj, nu? Ce da, este un act de curaj și în viață trebuie să ai încredere în oameni totuși. Nu poți să treci pe lângă faptul că un om îți explică și îți arată că un produs e bun și să întorci spatele. Mai ales dacă l-ai încercat în prima fază. În prima fază, încercând totuși un lucru, să zicem, minor, o cremă de față, care m-a ajutat să scap de niște probleme care le aveam de câțiva ani de zile și nu reușisem cu alte produse din farmacii, cu alte creme și alte tot felul de încercări cu alte soluții. Și având încredere în persoana care ține seminarul acesta, deci e vorba de Ruxandra, mi-am făcut mie însumi un bine, prin faptul că m-a ajutat încrederea aceasta m-a ajutat să devin un om sănătos în acest moment, după mulți ani de zile, mai exact 11 ani de zile de când faci tu, Ruxandra, ELAR, eu luam medicamente pentru diabet. Deci, transformarea și rezultatele sunt fenomenale și din cauza asta pot să spun că povestesc și le spun tuturor care îi întâlnesc despre aceste produse și mă bucur că am făcut pasul acesta. Cât aveai glicemia atunci și cât e acum? Păi atunci aveam între 200 și 300 la începutul anului, înainte să încep să consum, să folosesc produsele și în ultimul timp am între 80 și 120 în funcție de cum mă prostesc când mai mănânc câte ceva. Dar prostindu-mă înseamnă că am mâncat și ceva dulce, am mâncat și ce nu mâncam înainte și cu toate acestea glicemia e în parametrii de om sănătos, nu la vârsta mea, de om sănătos la o vârstă mai tânără. Mă compar cu colegii de la muncă, care sunt mult mai tineri ca mine și îmi spun, Neafane, nici eu n-am glicemia așa cum ai dumneata. Așa că e un lucru foarte bun, cel puțin pentru mine unul, și constat că și alte persoane ascultă povestea mea și au început să folosească produsele. Deci asta ar fi al treilea răspuns la întrebarea de ce fac sau ce reprezintă ELAR pentru mine, faptul că pot să spun și altor oameni că aceste produse aduc numai beneficii în viața noastră, în sănătatea noastră, cel puțin folosindu-le, ceea ce e un lucru
Nu bun, foarte bun, e exact cum s-a spus de atâtea ori, e aurul din mâinile noastre. Ok, mulțumim mult, Ștefan. Daniela, Pentru puțin. ne auzi? Daniela, ne auzi? Nu ne aude Daniela. Ok, mergem mai departe. Deci, primul pas, deci că majoritatea oamenilor se înscriu în ELAR pentru un produs. Să cumpere, să intre în contact cu produsul, să vadă despre ce este vorba și ăsta e chiar primul pas pe care trebuie să-l facă cineva atunci când îi află despre ELAR. Și, într-adevăr, sloganul companiei Upgrade Your Life, upgradează-ți viața sau du-ți viața la un alt nivel, putem să îl realizăm alături de ELAR pentru că produsele pe care ne le oferă ELAR sunt de o calitate atât de uimitoare încât ne putem baza afacerea pe ele, le putem recomanda fără să avem vreo teamă că cineva pățește ceva sau nu are rezultate. Și asta este și unealta noastră cea mai puternică și ăsta cred că este primul beneficiu, pentru că vrem să vorbim despre beneficii și avantaje ale colaborării cu ELAR. Este primul beneficiu și avantajul cel mai mare, că avem la dispoziție niște produse care sunt cu adevărat valoroase, pe care merită să dai banii, pentru că fac ceea ce spun. Atunci când dai banii pe un produs, ce-ți dorești? Ce vrei să facă produsul ăla? Vrei să facă lucrul ăla pentru care l-ai cumpărat, nu-i așa? Dacă mi-am luat un produs care să mă ajute pe mine să zicem, un produs pentru ten, un săpun, să zicem, vreau un săpun să-mi curețe bine tenul, să mă simt bine cu el, nu știu ce. Vreau să fac lucrul ăla sau vreau un fond de ten, nu? Vreau să-mi acopere, vreau să nu-l simt pe față, vreau să nu-mi provoace nicio alergie, da? Vreau să facă ceea ce spune că face. Produsele de la ELAR fac ceea ce spun și chiar mai mult decât compania declară și spune, dar sunt și foarte modești nemții de la noi din ELAR, da? Că eu nu știu pe toți, dar pe ei îi știu. Am o pisoie aici care vrea să iasă afară. Și ne uimesc în fiecare zi, pe mine de 11 ani, aceste produse mă uimesc încă. Ideea este ce poți să faci cu ELAR. Vrei să-ți creezi un venit aici? Vrei cu adevărat să-ți îmbunătățești viața? Pentru că asta este întrebarea. Dacă vrei cu adevărat, pentru că aici ai cu ce, deci aici se poate cu adevărat, dar astea sunt întrebările pe care trebuie să vi le puneți tot timpul. Vreau să-mi creez un venit? Vreau cu adevărat să-mi îmbunătățesc viața? Mulți oameni or să zică da, mulți, dacă le pui aceste întrebări, mulți or să zică da, vreau, îmi doresc. Dar foarte, foarte mulți rămân doar la dorințe și nu au un plan în spate ca să-și atingă aceste dorințe. Poftim aici la ELAR, avem în spatele acestor produse și un plan, o scară de carieră pe care putem să urcăm pas cu pas, fără să fim stresați, presați sau împinși de la spate de cineva. Depinde doar de noi, dacă dorim toate astea, să facem pașii corecți pe care îi știm, despre care vorbim tot timpul și care sunt la dispoziția tuturor. Aici putem să spunem că compania ne oferă absolut tot ce avem nevoie pentru a reuși aceste două lucruri.
Și pot să spun cu mâna pe inimă că partea pe care o face compania ca partenerul nostru cel mai important, partenerul nostru cel mai de încredere în business-ul ăsta, în colaborarea cu Elar, este chiar compania. Ei își fac 100% partea excepțional de bine. Mai trebuie să venim și noi cu cealaltă parte, deci de jumătate, deci Elar face 50% din ce trebuie să facă Elar, 100% bine, și mai trebuie să venim și noi cu cealaltă jumătate pe care trebuie să o facem și noi la rândul nostru 100% bine. Astea două lucruri combinate nu poate decât să ne ducă acolo unde ne dorim cu adevărat și este nevoie, deci, să avem un obiectiv. Ce vă doriți cu Elar? Scrieți undeva, luați un pix și o hârtie și scrieți care este dorința ta, care este țelul tău. Eu personal în Elar am învățat sensul, ideea de obiectiv, de țeluri, de țel. Dorințe aveam o grămadă și toți avem, cu sacul, dorințe avem multe. Dar nu sunt obiective, nu știm și nu am fost învățați să ni le transpunem în obiective. Pentru că atunci când îl transpunem dorința într-un obiectiv, atunci trebuie să avem și un plan. Și în Elar avem planul și totul începe cu acest formular de înregistrare. Așa, cumpărând de niște produse, ajungi să îți deschizi pur și simplu o franciză personală, pentru că asta este. În acest moment este magazinul tău electronic. Deci, oameni buni, sunt în momentul ăsta oameni de afaceri care investesc mii de euro ca să-și deschidă un magazin electronic. Noi îl avem deja în casă. Noi am cumpărat câteva produse, da, când ne-am înregistrat și, de fapt, ne-am deschis în același timp. Noi ne-am luat produsele astea cu gândul să le consumăm, să vedem dacă sunt bune, ne trebuie să ne rezolvăm niște probleme de sănătate, ne plac parfumurile, vrem să le încercăm, nu știu ce, vrem să cumpărăm niște produse. Dar în același timp, acest formular înseamnă și un contract, o deschidere a unei afaceri proprii, magazinul nostru electronic, care în acest moment este de mare actualitate. Și credeți-mă că metoda de vânzare clasică se stinge. Stinge pas cu pas, zi de zi, lună de lună, an de an. Vedeți ce se întâmplă în momentul acesta. Nu știu dacă ați observat, dar la începutul pandemiei, pe acele spoturi de informare ale guvernului, apărea întotdeauna într-un colț Autoritatea de Digitalizare a României. Deci, despre ce vorbim aici? Imediat cum a venit pandemia, deja statul român a creat Autoritatea de Digitalizare a României. Asta ce înseamnă? Că în următorii ani foarte mulți oameni, și știu din statistici că peste 80 de milioane de oameni o să caute o muncă de acasă. Tot ce se poate lucra, o să lucreze pe internet, credeți-mă, vă dau semnătură, ștampilez și garantez acest lucru. Noi suntem de partea favorizată a acestei pandemii în Elar, pentru că noi avem deja în mâna noastră o afacere care se poate lucra de acasă, pe internet, de mare actualitate, sănătate, frumusețe, îngrijire. Oportunitate de a oferi oamenilor de a câștiga niște bani. Ce altceva mai vrem? Mi se pare că suntem la momentul potrivit, cu compania potrivită și cu oamenii potriviți, pentru că aici toată lumea este interesată să te ajute să îți stabilești obiectivele,
și să și le atingi, nu doar să ți le stabilești. Nu am știut acum 11 ani unde o să ducă pentru mine toată povestea asta. Cert este că deciziile de ieri sunt viața mea de astăzi și sigur că deciziile mele de astăzi or să reprezinte viața mea de mâine. Am început acum 11 ani, am terminat Facultatea de Educație Fizică și Sport, vreau să-mi deschid o școală de dans. Nu am practicat, nu am fost profesoară de educație fizică și sport, pentru că chiar imediat cum am terminat facultatea, cineva mi-a vorbit despre ELAR și exact ca toată lumea și eu mi-am cumpărat niște produse, am zis să le încerc pentru că n-am nimic de pierdut, aveam și eu niște probleme pe care vroiam să mi le rezolv. Și așa am început ELAR. Atunci, după 6 luni, cred, după când am înregistrat, am început să merg la seminarii. Foarte greu m-am urnit, vă spun sincer că foarte greu m-am urnit să merg la seminarii. Nu eram și într-o țară străină atunci, deci în Grecia m-am întâlnit cu această idee de business. Nu mă vedeam făcând deloc acest lucru, foarte timidă din fire, am zis că eu așa ceva n-am să fac niciodată, dar mi-a plăcut atât de mult încât încet, mergând la seminarii și descoperind ce face de fapt această companie și înțelegând exact această imagine pe care o vedeți acum, deci nu am putut să mai dorm noaptea. Și vă explic acum de ce nu am mai putut să dorm noaptea. Deci, este vorba de network marketing și vreau să înțelegeți foarte bine această idee de network marketing. Ce înseamnă? Și are de-a face cu multiplicarea. Deci noi, pur și simplu, când ne-am înregistrat la ELAR, ce am făcut? Am cumpărat niște produse, da? Am dat o anumită sumă de bani, am primit un pachet de acasă și am cumpărat niște produse. Dacă aceste produse nouă ne plac și dacă investim 3 ore pe zi, deci primul lucru pe care trebuie să facem este clar că noi să consumăm produsele ca să le cunoaștem și să ne găsim produse care să ne ajute și să ne placă foarte mult. În momentul în care noi ne-am dat seama că aceste produse într-adevăr sunt foarte bune și vorbim cu 10 alte familii, 10 alți prieteni, să zicem așa, să le introducă și ei să schimbe obiceiurile de consum. Și în loc să cumpere aceste produse din magazine, unde nimeni nu garantează calitatea, să le cumpere de la ELAR, pentru că noi aici garantăm calitatea și oferim și consultanță 24 de ore din 24 la fiecare produs. 10 familii să găsim și să le arătăm și lor cum să schimbe obiceiurile și să cumpere și ei de la ELAR. Dacă facem asta și să zicem că investim și 3 ore pe zi ca să ne ocupăm de acest lucru, să transmitem această idee mai departe, ce o să se întâmple? O să avem... Ce se întâmplă cu pisoiul meu? Mă scuzați că pisoiul meu mă atacă. Nu știu ce este cu el. Să zicem că am luat într-o lună de zile pentru noi și pentru prietenii noștri, pentru niște cunoscuți, pentru toată familia, să zicem că am cumpărat produse de 200 de euro. Da? În exemplu, nu este nimic bătut în cuie. Și am arătat la 10 familii să facă și ele la fel. Asta ce înseamnă? Înseamnă că dacă am făcut asta într-o lună de zile, înseamnă că noi am cumpărat de la ELAR, avem o afacere, ca să zic așa, în care s-au făcut vânzări de 2000 de euro și în care, dacă și aceste 10 persoane, trebuie să opresc un pic că pisoiul meu vrea afară. Mă scuzați un minut să-l dau afară că mă atacă la picioare. Hai, vină încoace, unde ești?
Ok, continuăm. Gata, l-am dat afară, nu știu ce se întâmplă cu el în seara asta. Să zicem, deci, că am vorbit cu 10 familii și au cumpărat și ei de 200 de euro, în exemplu. Avem o afacere de 2000 de euro, da? În care am investit și 30 de ore pe zi. Vă rog să țineți microfoanele închise, da? Mergem mai departe, da? Să zicem că aceste 10 persoane s-au transformat în 100 de persoane. Adică am dat mai departe această idee împreună cu ei și am creat o rețea, o echipă de 100 de persoane care și ei la rândul lor investesc câte 3 ore pe zi. Da? Asta înseamnă că noi avem acum o afacere 100 de persoane, ori 200 de euro pe lună cumpărători, da? Avem o afacere de 20.000 de euro, da? Pe lună, care funcționează 300 de ore pe zi. De ce? Pentru că cei 100 investesc câte 3 ore pe zi și afacerea noastră funcționează 300 de ore pe zi. Unde ați mai văzut așa ceva? Aceasta înseamnă puterea multiplicării, asta înseamnă network marketing. Gândiți-vă acum, imaginați-vă ce se întâmplă dacă avem în rețea 1000 de oameni care cumpără de 200 de euro, nu vând, deci cumpără pentru ei. Aici n-am băgat vânzările. Cumpără pentru ei într-o lună de zile de 200 de euro, da? Produse de la Elar, 1000 de persoane, ori 200 de euro, înseamnă că avem o afacere de 200.000 de euro, pentru că și ei investesc câte 3 ore și afacerea noastră funcționează 3000 de ore pe zi. Asta înseamnă puterea de network marketing. Asta înseamnă că oamenii obișnuiți în acest sistem pot să creeze venituri extraordinare prin această putere a multiplicării. Prin urmare, dacă puteți să vă imaginați ce se întâmplă atunci când această idee, mai mulți oameni, să zicem, deschid, se înregistrează la Elar și au propriul lor magazin și își cumpără singuri din propriul lor magazin ceea ce au nevoie. Oamenii caută produse de calitate, dar nu știu de unde să le cumpere. Și să duc prin magazine pe unde toți ne-am fost și știm toți că înainte de Elar și noi cumpăram din magazine. Eu personal căutam întotdeauna produse de calitate care să facă ceea ce spun. Și rezultatul era că aveam o grămadă de produse în casă, dar niciun produs nu îmi plăcea îndeajuns de mult. Le schimbam tot timpul, diferite produse, încercam tot timpul. Ce s-a întâmplat de când m-am înregistrat la Elar? M-am oprit și din alergătura prin magazine și fiind foarte mulțumită de produse, nu am mai cheltuit bani, pentru că dacă iei un produs și nu este bun, îl dai la o parte și te duci și cauți altul. Și ăla să-i dai de bani degeaba pe el. Dacă un produs nu este bun, nu merită niciun leu să dai pe el. Pentru că îți face mai mult rău decât bine. Și uitați-vă, în această industrie de network marketing, este cea mai profitabilă industrie de pe această planetă. Se fac 178 de miliarde în fiecare an. Nici măcar industria muzicii nu are vânzări atât de mari. Nici videogaming, industria de videogaming nu are asemenea vânzări. Nici industria filmelor, nici industria mâncărurilor naturale. Industria de network marketing este extrem de profitabilă. Și de aici avem numai de câștigat. De ce? Pentru că în această industrie mai aproape jumătate din acești bani se întorc înapoi la parteneri, adică la noi cei care lucrăm în sistemul ăsta, ne creștem afacerea în acest sistem de network marketing.
Și cum putem să facem noi asta? Pur și simplu, toate afacerile se bazează pe distribuția de produse, da? Dacă vă uitați pe unde sunteți acolo, în jurul vostru, ce vedeți? Sunteți înconjurați de o mulțime de produse, da? Laptopul pe care îl avem este un produs. Nu știu, telefonul pe care îl aveți sau dacă sunteți conectați de pe telefon este un produs. Scaunul pe care stați este un produs, biroul este un produs, este industria de mobilă, da? Tot ce avem în casă, în spatele acestor produse, deci există afaceri uriașe. Ce putem să facem noi și care este ideea ELAR? Este asta, să intervenim în acest proces de distribuție de produse. Și asta putem să o facem nu doar în România, putem să o facem în 29 de țări unde există ELAR în acest moment. Cum putem să ajungem acolo? Păi sunt români în toată lumea. Putem să dăm reclame, să facem reclame, așa, sau putem să ajungem prin cunoștințe la oameni care sunt plecați în toate aceste țări sau pur și simplu sunt vorbitori de limba engleză și putem să le transmitem tuturor această informație. Suntem nelimitați în această fază. Nu vreau să vă mai explic acum metoda de funcționare a companiei. Vreau să trec foarte repede direct la avantajele pe care le are această afacere. Pentru mine este afacerea perfectă. Și de ce? Vă spun de ce. Pentru că, practic, nu ai niciun risc. Deci începi pur și simplu cumpărând niște produse pe care tu le folosești. Deci zero risc. Nada, nimic, tipota. Poți să-ți creezi de aici un venit suplimentar sau chiar un venit principal. Da? Tu alegi cum vrei să fie. Poți tu să îți organizezi timpul liber. Nu-ți spune nimeni, nu te sună nimeni și știți foarte bine că toți care sunteți prezenți aici, că nimeni nu vă sună să vă spună cum să vă organizați timpul liber în așa fel încât să faceți și ELAR. Tu ești șeful, tu hotărăști pentru tine. Poți să lucrezi de acasă și în momentul ăsta este un beneficiu extrem de prețios, extrem de prețios. Pentru că dacă ai o conexiune la internet, un laptop și acum și un telefon, pentru că avem o aplicație care ne ajută foarte mult, pe care am lansat-o ieri, așa, poți să începi să faci ELAR, fără condiții. Nu ai nicio condiție, nu te condiționează compania în niciun fel. Nu-și cere studii, nu-și cere diplome, nu-și cere experiență în vânzări, nu-și cere absolut nimic, limită de vârstă. Trebuie să ai mai mult de 18 ani, nu și la 80 de ani poți să faci ELAR, la orice vârstă poți să faci ELAR. Ai un potențial nelimitat de venit. Cât te duce nebunia din cap? Deci, fără nicio discuție aici, poți să arăți de ce ești în stare, pentru că nu te limitează compania în niciun fel. Îți arată și îți dă totul mură în gură, pe tavă. Dom'le, ăștia suntem, asta facem, transmite această informație la toată lumea pe care o cunoști. Consumă produsele, vorbește despre ELAR, fă reclamă și eu te plătesc nelimitat. Tu puneți ambiția, imaginația, nu știu, roagă-te, găsește-o posibilități și dă această informație mai departe și noi te plătim și te plătim așa cum îți promitem. Pentru că aici este foarte, foarte clar totul. Asta faci, asta primești, fără nicio discuție. Nu ai niciun risc, deci asta este garantat. Ce mai mi-a plăcut mie, ce beneficii mari mai are această colaborare cu ELAR? Faptul că trebuie să te motivezi, te lasă să te motivezi singur, să-ți iei un angajament, nu te împinge de la spate. Nu este ceva de genul, băi, dacă n-ai făcut asta în următoarele 3 luni, te dau afară. Aici oamenii se dau afară singuri.
Pentru că nu rezistă faptului că aici este ceva pe bune. Aici este adevăr, este sinceritate, este pozitivitate, vorbim despre soluții. Cine nu este așa, nu rezistă, pleacă, se duce acolo unde vrea să facă combinații, unde poate să mintă sau să nu știu ce să mai facă. Aici nu se poate. Și de asta oamenii se auto-exclud. Compania nu te dă afară. Compania are succes cu sau fără noi. Ideea este dacă vrem și noi să facem parte din succesul acestei companii. Altul lucru care îmi place și este un beneficiu iarăși foarte tare este că te impulsionează să-ți conduci propria viață, să-ți iei viața în propriile mâini și să zici stop, eu vreau să lucrez pentru mine, eu vreau să fiu propriul meu șef și să pun mintea la contribuție și să fiu creativ și să mă întreb cum să fac să funcționeze această afacere pentru mine. Pentru că am o veste proastă, această afacere nu funcționează singură. Vestea bună este că funcționează doar pentru cei care o fac să funcționeze pentru ei. Al treilea lucru care îmi place la Elar foarte, foarte mult este că tot timpul îți dorești să devii mai bun, să fii un maestru, să devii un expert. Cum? Pur și simplu practicând, deci experimentând, făcând lucrurile, învățând, făcând, doar așa, nu din cărți, nu din teorie. Puteți să veniți la seminarii în fiecare zi, să stați 7000 de ore, dacă nu puneți în practică ce ați auzit la seminarii, nu ajută cu absolut nimic. Sunt o mulțime de oameni care sunt plini de informații, au terminat 7000 de facultăți, dar în viața lor e de rahat, adică nu aplică ceea ce ei știu, nu aplică în viața lor. La Elar nu este așa. Dacă nu aplici în viața ta ceea ce înveți, n-ai să reușești niciodată, vă spun clar lucrul acesta. Deci aici dobândești măiestrie, acea dorință de a deveni tot mai bun. Cum să fac să fiu mai bună? Cum să fac să reușesc? Cum să fac să înțeleg mai bine oamenii? Cum să fac să transmit mai bine mesajul? Să mă fac auzită? Al patrulea lucru care mi-a plăcut foarte mult, scopul. Mi-a dat un scop. Înainte trăiam, nu știu, fără niciun scop. Pe unde nu înțelegeam viața mea ce sens are. Iar aici mi-am dat seama de ce fac umbră pământului, pur și simplu, și am căpătat un scop și am învățat să mă leg de un scop. Nu mă mai leg de oameni, mă leg de un scop, pentru că scopul întotdeauna o să-mi rămână până la sfârșitul vieții. Al cincilea avantaj, beneficiu extrem de mare și important este mașina personală pe care compania ți-o pune la dispoziție. Fără să plătești costuri, deci fără costuri, mașină de lux, prima mașină de Volkswagen Polo, a doua un Mercedes, apoi diferite tipuri de Mercedes, mare problemă și aici că nu știi ce să-ți alegi. Îți trimite compania invitație să te duci să vezi ce model de mașină îți dorești. Unde ați mai pomenit așa ceva? Este singura companie din lume care oferă partenerilor, liderilor, o mașină de lux ca bonus extra, deci este bonus extra. Dacă vrei să o iei, da, nu este nimic obligatoriu. Excursii. Bine, acum nu se mai fac, dar înainte eram tot timpul plecați. Eu mă simțeam și tot timpul în concediu, pentru că ori la 2-3 luni aveam o călătorie foarte frumoasă sau chiar lunar. Și excursiile cu Elar, deci nu se compară cu nicio altă excursie în care am fost vreodată. Shop-ul online, de care am povestit, iarăși un beneficiu foarte mare, la cheie, gratuit, shop-ul online din care ne facem noi cumpărăturile, pur și simplu oriunde suntem,
intrăm, vedem ce a mai apărut pe shop, ne facem cumpărăturile și le putem trimite unde suntem. Suntem la mare, suntem la munte, suntem la Mamaia, în capătul celălalt al României, acolo ne poate trimite compania produsul. Deci ne pune la dispoziție un serviciu de curieriat cu... mă rog, așa, care ne poate aduce produsul oriunde suntem în acel moment. Ai biroul tău electronic, iarăși, gratuit, nu plătești absolut nimic, vezi tot ce se întâmplă în business-ul tău, în afacerea ta. Și aici vreau asta cu afacerea, să nu vă sperie acest cuvânt afacere, pentru că la început pe mine m-a speriat, am zis că eu nu sunt o femeie de afaceri, nu știu cu ce să mănânc așa ceva, dar m-am trezit că am o afacere dintr-un entuziasm foarte mare, pentru că așa funcționează și oricine poate să-și deschidă o afacere. Este atât de simplu. Mai simplu, cred că nu se poate. Fără limitări geografice, un alt avantaj foarte mare, fără limitări geografice. Adică poți să faci asta în România, da? În toate orașele, în toate locurile din România și în 29 de țări unde există compania. Mai mult decât atât, dacă te muți din România în Germania, de exemplu, îți muți codul de partener în Germania, toată rețeaua rămâne la tine, nu pierzi absolut nimic, cum am făcut și eu când m-am mutat cu codul de partener în România. Pur și simplu s-a schimbat codul de partener, dar toată rețeaua mea din Grecia a rămas la mine, nu am pierdut absolut nimic. Suntem singura companie de network marketing care face acest lucru. În nicio altă companie, dacă pleci din România în Franța, de exemplu, pierzi toată rețeaua din România și o iei de la capăt. Aici nu este așa, deci se mută codul de partener, dar structura, rețeaua rămâne acolo. Alt beneficiu, avantaj, ai libertatea de a fi autentic. Ai libertatea să fii tu așa cum ești. Pentru că nimeni nu o să spună, mie nu mi-a zis nimeni ce să vorbesc în seara asta. Pot să fiu eu autentică, să spun eu din sufletul meu cu gura mea exact ce mă taie pe mine în capul, tot ce vreau să spun. Ai libertatea să faci asta aici, în Elar, pentru că trebuie să o faci bine. Dacă nu o faci bine, nu ai succes și atunci nu poți decât să fii autentic, să spui cu vorbele tale adevărul și să vorbești din experiența ta proprie. Asta se întâmplă în Elar. Toți vorbim din experiențele noastre proprii, nu vorbim din cărți. Noi nu suntem speakeri profesioniști, da? Noi vorbim așa cum natural, așa cum ne vine, așa cum simțim și așa cum am trăit noi cu Elar cât timp avem de când ne-am înregistrat. Un alt avantaj foarte, foarte mare este că și mentorul și compania îți dă timp să faci schimbările de care ai nevoie. Pentru că ești într-un proces de schimbare. Unii oameni se pornesc mai greu. Unii oameni înțeleg mai rapid, mai ușor. Și nu contează când te-ai înregistrat, contează când ai conștientizat unde ești și când vrei să te apuci să faci ceva și să ai timp să faci schimbările de care tu ai nevoie și să zici, ok, am învățat, m-am schimbat, m-am luminat, ca să zic așa, și am înțeles despre ce este vorba și acum pot să mă apuc de treabă. Sunt oameni care s-au înscris în Elar de 3 ori, de a 4-a oară de-abia și-au dat seama ce înseamnă Elar și ce poate să facă cu Elar. Un alt beneficiu foarte mare este că îți dă posibilitatea să lucrezi cu cine vrei tu. Tu îți alegi partenerii. Dacă nu-ți place și nu vrei să lucrezi cu cineva, pur și simplu nu lucrezi cu acea persoană. Deci tu îți alegi oamenii cu care vrei să lucrezi. Și acum vă întreb, cu ce fel de oameni ați vrea să lucrați? Când să zicem că e o persoană, un om de afaceri vrea să-și deschidă un hotel, da? Când se duce și să facă angajări pentru directorii care se vor ocupa de acel hotel,
Pe cine credeți că o să angajeze? Cu siguranță o să-i angajeze, dacă e un om înțelept, o să-i angajeze pe cei mai buni, chiar pe cei care sunt mai buni decât el. Orice om înțelept de afacere angajează oameni care sunt mai buni decât el. Asta trebuie să facem și în Elar, să găsim oameni care sunt mai buni decât noi. Nu vă gândiți la oameni în care, să le vorbiți despre Elar, la oameni care nu au... care nu vor să facă nimic, care nu se ocupă de nimic și care nu se gândesc la nimic. Pentru că cei care nu se gândesc la nimic, niciodată nu vor să facă nimic, pentru că asta au în cap, da? Nu fac nimic, nimic o să aibă. Vrem oameni activi, oameni care fac ceva, care au ambiție, care sunt determinați, oameni care își doresc mai mult. Pentru că sunt oameni care își doresc mai mult și care vor mai mult și care sunt învățați cu mai mult și care găsesc metode mai bune și mai eficiente decât poate noi care suntem în Elar de ceva timp, dar care nu ne pricepem la așa ceva. Dar oamenii aceștia poate se pricep. Noi doar trebuie să le dăm informația, iar ei or să știe ce au de făcut. Alte avantaje, beneficii, ne bucurăm de niște produse care sunt foarte, în care raportul calitate-preț este foarte bun, este foarte corect, ca să zic așa. Sistemul de recompensare este clar din start. Avem acest program Fast Track în care spune faci asta, iei asta, faci în 3 luni de la data înscrierii, ai timp să faci 4.000 de puncte, 2 parteneri cu câte 500 de puncte, primești 1.000 de roni. Dacă te ridici la următorul nivel, dublezi, ai 2.000 de roni. Mergi mai departe, ai 4.000 de roni. Dublezi, ai 5.000 de roni pe lună, venit minim garantat. Nu există nicio altă companie de network marketing să-ți dea venit minim garantat. Doar Elar face chestia asta. În plus, în afară de banii aceștia pe care îi dă dublu prin Fast Track la planul de marketing, există și programul nostru de dezvoltare cu premii oferite de mentorul nostru Arghirakis Yorgos, în care la fiecare nivel de calificare poți să câștigi câte 500 de euro. Dacă ajungi până la sfârșitul anului Orga Leader, poți să câștigi în total, suplimentar față de banii pe care iei de la companie, 4.000 de euro. Dacă nu știți lucrul ăsta, vă rog să mă întrebați, să stăm de vorbă în privat, să vă explic cum funcționează acest program și cum puteți să câștigați la fiecare nivel de carieră câte 500 de euro, în final să ajungeți să câștigați 4.000 de euro la nivelul de Orga Leader până în decembrie 2021. Deci întotdeauna sunt recompense și motivații și foarte, foarte profitabile, cum să spun, atrăgătoare, oferite de mentor și de companie. De ce? Pentru ca noi să fim mulțumiți. De ce? Pentru că dacă noi suntem mulțumiți și compania este mulțumită și compania are mai multe vânzări și toată lumea câștigă și toată lumea este fericită. Compania are ca scop să devină numărul 1 în lume și cu siguranță o să fac asta și eu, cel puțin, vreau să fac parte din acest mare succes. Pentru că dacă și eu am succes, are și compania succes și așa, din cauza asta, pentru că vrea să fie prima, sigur o să facă tot ce este necesar ca noi să avem foarte mult succes. Recomandăm ceea ce ne place, deci nu spune nimeni să recomanzi ceva dacă nu-ți place. Fă ce vrei, recomandă ce-ți place și te simți și bine în pielea ta când vorbești despre asta, pentru că îți place și se vede, cum se vede și la mine și se simte. Poți vinde produsele sau poți vinde ideea. Dacă te pricepi să vinzi produse și poți să folosești internetul, ai dat lovitura, pentru că ai magazinul tău, produsele sunt acolo. Sau găsiți oameni care se pricep să facă lucrul ăsta și sunt mulți oameni care se pricep să facă chestia asta și aveți produsele cele mai bune la dispoziție pe care puteți să le vindeți.
Sau vindeți ideea de business. În loc să vorbiți despre un produs, faceți reclamă la ideea de business, promovați ideea de business. Sunt oameni care caută oportunități în acest moment. Gândiți-vă la câte afaceri au fost afectate și oamenii nu mai știu ce să facă. Deci, vindeți ideea de business. Eu asta am făcut, mie asta mi-a plăcut foarte mult. Dacă vând produsele, câștig bani la buzunar imediat, intră acel câștig de 40%. Dacă vindem ideea de afacere, atunci ai toate șansele să îți faci o echipă frumoasă și să ajungi la independență financiară. Un alt avantaj și un beneficiu grozav este programul flexibil. Poți să îți stabilești programul de LAR în funcție de jobul pe care îl ai. Nu trebuie să-ți lași serviciu ca să faci LAR. Poți să ai și alte joburi, pentru că sunt oameni care au început să facă LAR și LAR era al 4-lea job. Deci asta cu nu am timp nu există, nu este valabil aici, nu este vorba despre a avea timp, este vorba despre a-ți face timp pentru LAR. Cineva are microfonul deschis, vă rog să-l închideți. Un alt avantaj foarte mare este faptul că instruirea este gratuită. Daniela, poți să închizi microfonul, te rog? Deci, instruirea este gratuită, ați intrat la seminar, nu ați plătit nimic, alte companii, să știți că nu puteți să intrați la seminarii dacă nu plătiți. Este un avantaj foarte mare. Faptul că puteți să vă instruiți fără să fie nevoie să plătiți. Compania și liderii, așa cum am spus, investesc în oameni prin motivațiile și prin premiile pe care le acordă la anumite niveluri de calificare. Nu ai obligații, ești într-un progres continuu, dar bineînțeles că asta ține de tine, să fii și să rămâi într-un progres continuu. Există un transfer de valori. Compania este foarte serioasă și puteți să verificați asta și să căutați și să cercetați și să vedeți că de 35 de ani a dovedit că este o companie care este responsabilă, este de încredere și tot ce face, face cu foarte multă pasiune. Și aceste valori le transferă și partenerilor. Am făcut înainte, dacă ați fost la Power Day, noi am fost în public, ca să zic așa, ca la România ai talent. Așa am fost conectați pe Zoom, toți liderii din România, și am făcut niște repetiții ca să vedem cum ne vedem fiecare pe cameră și așa mai departe. Iar domnul de la regie ne-a spus că, dom'le, am făcut foarte multe evenimente la foarte multe companii, dar așa oameni eu n-am mai văzut nicăieri. Adică ne-am înțeles foarte bine, am înțeles că trebuie să avem microfoanele închise, am înțeles ce trebuie să facem, toți pozitiv, nu vorbeam toți deodată, vorbeam pe rând, nu ne întrerupeam. A rămas omul șocat, a zis, dom'le, eu n-am mai văzut așa ceva. Oameni așa de calitate, așa de mare, eu nu am mai văzut până acum. Deci cu alte companii era un haos total, mai rău ca copiii de grădiniță. Deci, aceste valori sunt transmise de la companie către parteneri, către lideri. Ai numai de câștigat aici. Ăsta e un lucru iarăși fantastic. Eu mă simt aici liberă, mă simt în siguranță, că am o companie puternică în spate și mă bucur că lucrez cu oameni care găsesc în fiecare problemă o soluție și nu o soluție și nu o problemă în fiecare soluție. Avantaje, astea sunt unele din avantajele pe care eu le-am identificat și care îmi plac foarte mult. Nu știu dacă ați mai identificat și altele, dar vreau să-mi spuneți la sfârșit.
ca să înțelegeți mai bine ideea despre ce înseamnă o companie de multilevel marketing, că sunt foarte multe, eu îi spun network marketing, alții spun MLM, este un MLM, dar ei habar n-au ce înseamnă un MLM. Să știți că o companie multilevel marketing înseamnă că marketingul este pe mai multe nivele și oamenii sunt plătiți în funcție de nivelul pe care se află. Ce înseamnă multilevel marketing? De multe ori când oamenii asociază, când zic MLM, să gândesc la unul de la care te stresează, care vine pe tine cu produse, să-ți bată la ușă, să-ți vândă produse. Nu este vorba despre așa ceva aici. Este o companie și cred că este cea mai reprezentativă companie de network marketing, cel puțin din câte cunosc eu. Deci ce se întâmplă? Într-o companie tradițională, deci și versus o companie de network marketing, există deci niște birouri, compania în sine, o clădire, da? Este la fel. Până aici totul este la fel, companie tradițională pe partea asta, clădirea respectivă, companie pe partea asta la altă, avem și noi clădirea din Germania, da? La fel, într-o companie tradițională există angajați, da, tot stafful ăla, toți oamenii angajații companiei sunt și într-o parte și într-alta, este și la noi la fel, deci nu se schimbă nimic. Care este diferența? O companie tradițională folosește niște celebrități, vedeți aici niște celebrități în poze, da? Angelina Jolie, cine mai este pe aici? Mai mulți, așa, în care oamenii ăștia sunt plătiți cu milioane de dolari ca să facă reclamă la aceste produse, de un parfum, Heineken, așa și așa mai departe, da? Milioane iau pentru a face reclamă acestor produse. Într-o companie de network marketing, aceste milioane, exact ce am spus mai devreme cu oia 180 de miliarde, așa, sunt împărțiți, asta se schimbă, oamenilor care fac elar, cum suntem noi. Uitați aici pe Claudia, pe Delia, pe Ildi, pe Anca David, pe Florina, pe Andreea, pe Denisa, pe mine, pe domnul Arghirachis. Oameni buni. M-am întâlnit cu domnul Arghirachis acum că a fost în România și am văzut ce cec a primit, bonus extra anual, 80.000 de euro. Bonus extra anual, deci asta în plus față de banii pe care îi primește lunar. Asta este bonusul anual, vinde sau face vânzări pe lună de 700.000 de euro, exact așa cum v-am spus, cum v-am arătat cu acele 10 persoane, 3 ore pe zi, care s-au multiplicat și a ajuns să facă vânzări de 700.000 de euro pe lună. În ce afacere poți să faci asta? Spuneți-mi și mie, că nu știu. Deci, ideea asta este, sper că ați înțeles-o. Aici Brad Pitt fuge, Angelina Jolie la revedere. Aici noi suntem starurile, da? Noi, oamenii obișnuiți, care noi facem reclamă. Compania ne dă banii ăștia, ne dă nouă acești bani, milioanele astea care le-ar fi dat doar la câteva persoane celebre care oricum fac o grămadă de bani, ne dă nouă. Da? Și atunci fiecare om poate să își înceapă propria afacere alături de elar, să învețe cum să face și să reușească dacă își dorește cu adevărat. Că astea sunt beneficiile pe care eu le-am identificat la elar. Mi se pare că sunt avantaje unice pe care nu le mai găsim în nimic, în nicio altă activitate. Și este foarte bine să ni le notăm, pentru că face parte din al doilea pas pe care ar trebui, din cei 5 pași de succes pe care trebuie să-i urmăm ca să avem succes cu afacerea elar. Ăsta ar fi al doilea, sau al doilea punct din primul pas, să notăm avantajele acestei afaceri. Gândiți-vă că vă duce să vă angajați undeva și acolo la interviu, așa, să vă spună cineva
că vă dă și mașină, că poți să îți stabilești tu programul cum vrei, că poți să alegi tu cu cine să lucrezi, că dacă n-ai chef să faci nimic, nu te dă nimeni afară, că o să-ți dea și un Mercedes, mașină de servicii, că poți să câștigi rapid dacă vrei și pui osul la treabă, rapid poți să ajungi la 5.000 de roni sau și mai mult, chiar la 5.000 de euro, așa, într-un timp record. Gândiți-vă ce s-ar întâmpla cu persoana aia ce vă bate joc de mine, unde am nimerit aici. Dar asta se întâmplă. Deci tu hotărăști dacă afacerea Elar este pentru tine sau nu. Despre asta am vrut să vă vorbesc în seara asta, pentru că este săptămâna mare și să vă lumineze Dumnezeu, ca să zic așa, pe toți și să înțelegeți că aveți în casă o oportunitate unică pe care puteți să o valorificați în beneficiul vostru sau nu. Eu fac asta. Am ajuns la nivelul în care îmi doresc să în echipa mea cel puțin 10 oameni să îi ajut să ajungă măcar la nivelul la care am ajuns și eu, care nu este un nivel foarte greu de atins, trebuie doar să te focusezi un pic și să urmezi pașii corecți. Caut 10 oameni pe care să-i ajut să ajungă la nivelul la care am ajuns eu de orga lider. Asta este tot ce-mi doresc. Pe asta mă focusez, este planul meu pentru viața mea. Întrebarea este dacă voi vreți să faceți parte din acest plan. Pentru că eu am să o fac, oricum ar fi, cu voi sau fără voi. Vă doresc o săptămână binecuvântată, liniștită, luminată și dacă aveți întrebări, puteți să deschideți camerele, microfoanele. Vrea să spună cineva ceva? Mai sunteți acolo? Da, suntem aici. Bună seara! Bună, Claudia! Ați amuțit? Ce se întâmplă? Nu, fiecare știi cum e. Vine după o zi mai agitată de la Da, sper că n-ați adormit, că eu am vrut să vă trezesc, nu să adormiți. N-am adormit, suntem aici, stai liniștită, n-am adormit. Ok.